Hook-ul era cea mai importantă parte din videoclip. Acum, în 2026, din punctul meu de vedere, au ajuns poate chiar pe locul 2 și pe locul 1 s-a mutat mai degrabă ce se întâmplă după hook și informația pe care tu o dai mai exact în acel videoclip. Și o să vă explic acum de ce zic chestia aceasta. Să ne imaginăm că suntem acum într-o librărie, da? Și mergem să ne căutăm o carte. Și am ales o carte, am luat-o de pe raft. Am deschis cartea asta, acum am citit câteva secunde din ea. Dacă nu îi se pare interesantă ce s-a întâmplat, am închis-o și am pus-o la loc. Același lucru se întâmplă și pe TikTok. Dacă o să intrați, spre exemplu, la statisticile voastre pe TikTok, o să vedeți aici la rata de retenție că videoclipurile voastre instant se duc în cap după primele 2-3 secunde. La videoclipurile foarte bune, care au vizualizări foarte multe, o să vedeți că rata asta de retenție este mai bună și deja mult mai multe persoane rămân până la final. Ce ne spune chestia aceasta este faptul că TikTok-ul, da, vrea foarte multe reacții de la oameni și vrea ca oamenii să interacționeze cu videoclipul tău prin comentarii, share-uri, salvări și așa mai departe, dar pentru el devine tot mai important și watch time-ul. Ceea ce înseamnă că degeaba persoana se oprește la videoclipul tău, alea 2, 3, 4, 5 secunde, dacă nu rămâne și la final. Moment în care foarte mulți dintre voi o dați în bar. Reușiți poate să găsiți ceva hook-uri bune, titluri bune sau chestii genul acesta, dar după aceea o dați în bară. Că omul se plictisește și nu vă ascultă până la final. Că informația este foarte vagă pentru el. Că nu este ușor de înțeles pentru el. Că nu simte să primească ceva și atunci nu stă până la final. Și așa mai departe.